Bună dimineața! Bine ați venit la ședința ordinară a Consiliului Local Tămășeni de astăzi, 29 ianuarie 2024. Ședința are pe ordinea de zi următoarele puncte. 1. Aprobarea procesului verbal al ședinței ordinare din data de 18 decembrie 2024. 2023, ce scuze. 2. Proiect de hotărâre privind aprobarea rețelei școlare a unităților de învățământ preuniversitar din Comuna Tămășeni pentru anul școlar 2024-2025. 3. Proiect de hotărâre privind aprobarea introducerii în domeniul privat al Comunei Tămășeni a unor bunuri imobile situate în intravilanul și extravilanul Comunei Tămășeni. 4. Proiect de hotărâre privind modificarea articolului 1 și articolului 2, aliniatul 1, din hotărârea Consiliului Local numărul 70 din 18 decembrie 2023, privind aprobarea trecerii din domeniul public al Comunei Tămășeni în domeniul privat al Comunei Tămășeni a unei suprafețe de teren. 5. Proiect de hotărâre privind aprobarea majorării cu 5% a salariilor de bază față de nivelul acordat pentru luna decembrie 2023 pentru funcționarii publici și personalul contractual din cadrul aparatului de specialitate al primarului Comunei Tămășeni. 6. Proiect de hotărâre privind aprobarea numărului de asistenți personali ai persoanelor cu handicap grav pentru anul 2024. 7. Proiect de hotărâre privind înregistrarea unui bun imobil în domeniul public al Comunei Tămășeni. 8. Proiect de hotărâre privind analiza stadiului de înscriere a datelor în Registrul Agricol anul 2023 și stabilirea măsurilor pentru eficientizarea acestei activități. 9. Proiect de hotărâre privind aprobarea bugetului local al Comunei Tămășeni pe anul 2024 și estimările pe anii 2025-2027 și a listei de investiții. 10. Proiect de hotărâre privind aprobarea bugetului de venituri și cheltuieli pe anul 2024 al SC Local Serv.com TAM SRL Tămășeni. 11. Proiect de hotărâre privind aprobarea încheierii contractului pentru acordarea de servicii social-medicale specializate oferite de Asociația Centrul Diecezan Caritas Iași și alocarea de fonduri din bugetul local pentru anul 2024 pentru plata serviciilor prestate. 12. Proiect de hotărâre privind aprobarea regulamentului pentru decontarea cheltuielilor de transport pentru funcționarii publici și personalul contractual din cadrul aparatului de specialitate al primarului Comunei Tămășeni. 13. Raport privind activitatea asistenților personale ai persoanelor cu handicap grav din cadrul primăriei Comunei Tămășeni pe semestrul 2-2023. Și suplimentăm ordinea de zi cu un proiect. Proiect de hotărâre, numărul 14 va fi, proiect de hotărâre cu privire la alegerea președintelui de ședință pentru perioada februarie-aprilie 2024. Cine este pentru această ordine de zi? Trecem la proiectul numărul 1. Aprobarea procesului verbal al ședinței ordinare din data de 18 decembrie 2023. Discuții? Trecem la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Două abțineri. Da.
Proiectul numărul 2. Proiect de hotărâre privind aprobarea rețelei școlare a unităților de învățământ preuniversitar din Comuna Tămășeni pentru anul școlar 2024-2025. Avizele comisiilor. Sunt discuții? Trecem la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Următorul punct pe ordinea de zi, numărul 3, face referire la aprobarea introducerii în domeniul privat al Comunei Tămășeni a unor bunuri imobile situate în intravilanul și extravilanul Comunei Tămășeni. Aici, în materialele de ședință s-au primit 6 anexe, dar în proiect sunt doar 6. Este vorba de material. Avizele comisiilor. Sunt discuții? Trecem la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Abținere? Proiectul numărul 4. Proiect de hotărâre privind modificarea articolului 1 și articolului 2, aliniatul 1, din hotărârea Consiliului Local numărul 70 din 18 decembrie 2023, privind aprobarea trecerii din domeniul public al Comunei Tămășeni în domeniul privat al Comunei Tămășeni a unei suprafețe de teren. Avizele comisiilor. Sunt discuții? Votăm. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Proiectul numărul 5. Proiect de hotărâre privind aprobarea majorării cu 5% a salariilor de bază față de nivelul acordat pentru luna decembrie 2023 pentru funcționarii publici și personalul contractual din cadrul aparatului de specialitate al primarului Comunei Tămășeni. Avizele comisiilor. Discuții. Votăm. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Proiectul de hotărâre privind aprobarea numărului de asistenți personali ai persoanelor cu handicap grav pentru anul 2024. Acesta este proiectul cu numărul 6. Avizele comisiilor. Discuții. Era vorba de o... Că s-a omis. A, da? Dar dacă a rămas un post, posibil ca cineva să se retragă sau la prima rectificare o să suplimentăm cu unul sau poate mai apare până atunci și o să suplimentăm poate cu mai multe posturi. Depinde. Momentan au fost la 7, unul s-au omis 9 din... Așa s-a întâmplat. Deci nu poți cumpări să... Bine, trecem la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? M-am intrat în greu. Să zic la urmă. Nu m-am spus da, pentru cei care nu știu, dar că știți că aici s-a mărit numărul de asistenți personal cu 7 familii, 7 persoane care vor fi, da. Bine, trecem la punctul numărul 7 de pe ordinea de zi.
Proiect de hotărâre privind înregistrarea unui bun imobil în domeniul public al Comunei Tămășeni. Avizele comisiilor. Discuții. Votăm. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Proiectul numărul 8. Proiect de hotărâre privind analiza stadiului de înscriere a datelor în Registrul Agricol anul 2023 și stabilirea măsurilor pentru eficientizarea acestei activități. Avizele? Discuții? Trecem la vot. Cine este pentru? Cine este împotrivă? Cine se abține? Proiectul numărul 9. Votăm acum bugetul Comunei Tămășeni. Proiect de hotărâre privind aprobarea bugetului local al Comunei Tămășeni pe anul 2024 și estimările pe anii 2025-2027 și a listei de investiții. Avizele comisiilor. Discuții. Trecem la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Proiectul numărul 10. Proiect de hotărâre privind aprobarea bugetului de venituri și cheltuieli pe anul 2024 al SC Local Sercom Tam SRL Tămășeni. Avizele comisiilor. Aprobăm bugetul ăsta fictiv, nu? La punctul numărul 10 spuneam proiect de hotărâre privind aprobarea bugetului de venituri și cheltuieli pe anul 2024 al SC Local Sercom Tam. Da, dar din discuția care am avut-o anterior, nu? Ședinței, bugetul de fapt nu există sau? E buget provizor. Este buget estimat. Buget estimat pentru lucrările care... Exact așa cum am discutat în acea oră. Da. Bine. Alte discuții? Trecem la vot. Cine este pentru? Cine este împotrivă? Cine se abține? 2. Deci 10 voturi pentru, 2 voturi abținere. Proiectul numărul 11. Proiect de hotărâre privind aprobarea încheierii contractului pentru acordarea de servicii social-medicale specializate oferite de Asociația Centrul Diecezan Caritas Iași și alocarea de fonduri din bugetul local pentru anul 2024 pentru plata serviciilor prestate. Avizele comisiilor. Dacă sunt discuții, dacă nu sunt, trecem la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Abține? Proiectul numărul 12. Proiect de hotărâre privind aprobarea regulamentului pentru decontarea cheltuielilor de transport pentru funcționarii publici și personalul contractual din cadrul aparatului de specialitate al primarului Comunei Tămășeni. Avizele comisiilor. Discuții. Decontarea la 4 persoane care fac mediată de la Roman la primărie. Pentru că nu știți ce sunt cele 4 persoane, ca să nu pe comună. Ok. Trecem la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Abține? Proiectul numărul 13. Raport privind activitatea asistenților personale a persoanelor cu handicap grav din cadrul Primăriei Comunei Tămășeni pe semestrul 2-2023. Avizele comisiilor. Discuții. Votăm. Cine este pentru? Împotrivă? Abține?
Proiectul numărul 14, proiect privind alegerea președintelui de ședință pentru perioada februarie-aprilie 2024. Propune? Eu propun pe Popescu și Corina. Asta e pentru ca să zic în ordine alfabetică, nu e... De acord? Dacă sunt și alte propuneri. Poate de fuză. N-are voie. Nu Nici ăla. Nu, dar tehnic nu? Ba nu. Dacă nu mai sunt alte propuneri, vă sugerez ca bine să trecem la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Abținere? Vă mulțumim pentru prezența de astăzi și pentru vot. Vă dorim o zi bună, declar ședința închisă. Cu vorbiți